Canalele Veneției. Canalele, fiind străzile Veneției, sunt esențiale pentru viabilitatea orașului. Canalele au rolul de a asigura transportul persoanelor și al mărfurilor. În afară de rețeaua de navigație, canalele au și o funcție ecologică. În timpul mareiei, apa neagră a lagunei este schimbată cu apa curată a Mării Adriatice. Cele 177 de canale, care separă 118 insulițe, din care este format centrul istoric al Veneției, sunt naturale sau artificiale. Unele canale au fost astupate pentru a uni câteva insulițe între ele, cu scopul de a facilita activitatea socială și economică. Acestea sunt ușor de recunoscut, deoarece poartă denumirea de Rio Terra. Locul străbătut de canale poate avea de ambele laturi edificii sau fondamente, sau de o parte edificii și de cealaltă fondamente. Adâncimea canalelor variază, astfel că la înalta mareie unele canale nu mai pot fi navigabile, deoarece podurile mai joase împiedică circulația navelor, iar la joasa mareie navele nu mai pot circula pentru că se vede deja fundalul canalului rămas fără apă. Adâncimea canalelor variază de la jumătate de metru până la 1 metru, dar pentru cele mai importante, adâncimea poate ajunge și până la 2 metri. Canalele trebuie să fie întreținute și ținute sub observație. Datorită depunerilor de sedimente, canalele sunt curățate pentru a permite navigarea. Aceste canale nu numai că trebuie să fie curățate, dar și fundația care cuprinde canalul trebuie refăcută când necesitatea o cere, deoarece undele create de nave distrug cu trecerea timpului rezistența structurii. Navigarea la Veneția este reglementată de către indicatoarele cu sens unic, interdicții, limite de trecere și de viteză. Indicatoarele precizează care sunt regulile de urmat, așa cum sunt cele stradale în orașe. Stâlpii de lemn care se văd în apa lagunei indică canalele care sunt rute navigabile, iar stâlpii care sunt în canalele centrului istoric indică zonele unde se poate acosta barca. Ca și în cazul străzilor și a podurilor, numele canalelor a fost dat de un edificiu faimos care se afla în împrejurim, a unei persoane celebre, a unei activități sau eveniment ce se desfășura în acele zone sau al unei legende. Canalele Veneției sunt numite canale, Rio sau Riello. Canale. Cu această denumire sunt indicate canalele care sunt adânci și largi, ce permit trecerea vapoarelor de dimensiuni mai mari. Rio. În general, toate canalele Veneției poartă această denumire. Rii definesc micile străzi de apă ale Veneției, nefiind accesibilă navigarea pe câteva dintre ele. Riello sau Rio Menuo sunt rii de dimensiuni mai reduse. Canalele din exteriorul centrului istoric au fost create pentru a permite navigarea în lagună. Ele sunt delimitate de către stâlpii de lemn care indică perimetrul de siguranță. Cine se abate în afara acestor indicatoare riscă să rămână cu barca blocată în amolul lagunei. Aceste canale fac legătura dintre centrul istoric cu toate celelalte insule locuite din laguna Veneției. Sunt 3 canale importante care se găsesc în centrul istoric al Veneției: Canal Grande, Canale di Cannaregio
și Canale della Giudecca. Canal Grande este principalul canal din Veneția ce măsoară 3800 metri, cu o lărgime situată între 30 și 70 de metri și cu o adâncime de 5 metri. Se întinde de la stația de tren până la bacinul San Marco. Divide în două părți centrul istoric, având forma literei S. Este traversat de 4 poduri pietonale și este colegat cu 45 de rii. Canal Grande constituia principala arteră portuară, iar toate palatele din zona canalului erau utilizate pentru descărcarea mărfurilor. Cele 170 de palate erau locuințele patricienilor și celor mai bogați oameni din Veneția. Pe acest canal circulă mijloacele comune de transport numite vaporetti, care sunt ușor de recunoscut după sigla activ ce au numerele 1 și 2 și care străbat canalul de la un capăt la celălalt. Canale di Cannaregio. O lungime de 800 metri și o lățime cuprinsă între 22 și 27 de metri, permite trecerea vapoarelor activ dinspre Canal Grande spre alte zone ale Veneției. În trecut, era punctul de sosire pentru mărfurile ce soseau dinspre continent. Canale della Giudecca se întinde pe 4 km, ce are o adâncime situată între 4 și 12 metri, cu o lățime cuprinsă între 250 și 450 metri. Canalul începe de la bacinul San Marco și desparte centrul istoric de insula Giudecca. Acest canal permite trecerea navelor de croazieră și al navelor de transport comun activ. Bacino di San Marco, cu o adâncime de circa 12 metri, era punctul principal de sosire al navelor din Marea Mediterană, iar în prezent permite tranzitul tuturor embarcațiunilor.